Salutare și bine v-am regăsit pe acest canal de YouTube. Astăzi, la Distracție și Educație Montană, o să povestim despre top 10 lucruri ce îmi plac la munte și de ce mereu doresc să merg în zonele montane. Haideți să începem! Unul dintre aspectele ce mă fac mereu să-mi doresc să mă întorc la munte este dat de colectiv, și anume oamenii montaniarzi. Și spun asta pentru că o mare parte dintre acești oameni sunt niște oameni foarte faini cu care am legat prietenii și chiar după ani și ani, chiar dacă nu ne-am revăzut între timp, de fiecare dată când ne întâlnim pe munte ne comportăm și simțim ca și cum doar ieri ne-am fi despărțit de pe alte trasee. Tocmai din acest motiv am ajuns să leg prietenii cu oameni cam de peste tot prin țară și de fiecare dată ne sunăm și încercăm să ne stabilim traseele în așa fel încât să ne intersectăm măcar pentru o scurtă perioadă. Al doilea motiv, bineînțeles, este dat de priveliște. După o ascensiune de câteva ore pe care o soții atât tu cât și picioarele tale minte, este extraordinar de frumos să ajungi într-un punct de belvedere și să vezi întreg peisajul din jurul tău. Un al treilea motiv pentru care îmi place foarte mult să merg pe munte și, bineînțeles, în natură în general, este dat de faptul că de fiecare dată voi întâlni același traseu diferit. Și spun asta pentru că contează foarte mult anotimpul în care parcurg o drumeție, de asemenea și condițiile meteo și persoanele cu care merg. Și iarăși un factor foarte important și aș putea spune chiar și decisiv este starea mea mentală. Și spun asta pentru că de fiecare dată, în funcție de cum mă simt, văd altfel traseul, alte lucruri îmi sar în ochi, alte peisaje frumoase și tocmai din acest motiv de fiecare dată o să întâlnesc și o să consider că un traseu este atractiv, indiferent de câte ori merg pe acesta. Al patrulea lucru ce mereu m-a atras către munte e partea educațională și autocunoașterea și spun asta pentru că atât eu cât și prietenii mei, odată ce am călcat pe potecile muntelui, am învățat foarte multe de la el și tocmai din acest motiv consider că muntele este cel mai important profesor pe care l-am avut și încă-l mai am în viață și de asemenea care și-a pus cel mai mult amprenta asupra caracterului meu. Pe munte am învățat de la lucrurile simple, de lucru în echipă, de la montarea unui cort și strângerea lemnelor pentru un foc, până inclusiv la asigurarea altor prieteni în pereți mari, făcând alpinism. Tocmai din acest motiv și recomand tuturor oamenilor să meargă pe munte. Pe munte înveți foarte multe lucruri, inclusiv și autocunoașterea, pentru că ajungi să-ți depășești limitele și să fii din ce în ce mai încrezător în tine. Motivul numărul 5, și anume liniștea. Calmul naturii, calmul pădurilor, mereu m-a atras pentru că aici îmi reîncarc bateriile și după ieșire la munte sunt gata să pot să încep o întreagă săptămână de lucru. Tocmai din acest motiv vă recomand și vouă să mergeți pe munte și să ascultați liniștea din ea, pentru că vă încarcă sufletul de bucurie și corpul de energie. A șaselea motiv pentru care îmi place extraordinar să merg pe munte este dat de anotimpul toamnă, și anume faptul că îmi place extraordinar de mult să merg pe drumeții în sezonul de toamnă. Îmi place extraordinar de mult să văd acele culori specifice acestui anotimp. Bineînțeles, este extraordinar de frumos dacă apuci să ajungi încă de devreme într-un loc mai înalt, într-un vârf sau într-o șa și să vezi cum se ridică întreaga ceață, e un întreg spectacol. Iar alt motiv pentru care îmi place extraordinar de mult toamna sunt acele dimineți destul de răcoroase și cu un aer umed. Îmi place foarte mult și tocmai din acest motiv majoritatea drumețiilor pe care le fac în sezonul de toamnă. A șaptelea motiv este dat de faptul că pe munte poți practica o grămadă de sporturi, și anume de la drumeții, alpinism și inclusiv alergare montană sau mountain bike, până la rafting sau kayak sau bineînțeles și speu. Tocmai din acest motiv în zona asta outdoor sunt o grămadă de sporturi pe care le poți practica în natură.
Al optulea motiv este dat de dificultatea traseelor și spun asta pentru că muntele primește pe oricine, indiferent de vârstă sau de experiența muntană sau condiția fizică. Este trasee ușoare și trasee dificile pe munte. Tocmai din acest motiv vă invit să veniți pe munte, pentru că este loc pentru oricine. Al noilea motiv pentru care îmi place să merg în natură și mai ales pe munte este dat de legile nescrise pe care noi le respectăm. Și asta se leagă un pic și de primul motiv, și anume oamenii pe care îi întâlnim. Pe munte noi respectăm niște reguli nescrise, precum respectarea naturii și, bineînțeles, și respectarea noastră reciprocă. De exemplu, când trece un grup de oameni sau o persoană pe lângă noi, ne salutăm respectos. De asemenea, dacă trebuie, ne dăm inclusiv și câte un pahar de apă sau câte un sandwich. Iar în momentul în care vedem un grup de oameni mai epuizați pe mijlocul traseului, întotdeauna încurajăm spunându-le că cât a fost, nu mai au de mers. Și astfel ne ajutăm pe munte și să știți că pe munte de obicei se întâlnesc cu oameni de calitate ce respectă atât muntele cât și restul oamenilor pe care îi întâlnesc. Al 10-lea motiv pentru care de fiecare dată mă întorc în natură cu cel mai mare drag este dat de biodiversitatea pe care o întâlnim pe munte și spun asta pentru că este extraordinar de frumos să vezi o capră neagră sau o marmotă în libertate. Unii nu apucă să le vadă nici măcar la grădina zoo, dar în mediul lor natural. Bineînțeles că să te întâlnești cu o ursoaică și pui ei nu este cel mai fericit lucru, dar să vezi, de exemplu, o veveriță sau floarea de colț sau rododendronul, cunoscutul bojorul de munte, sunt niște lucruri foarte frumoase de întâlnit.